E o insulă mică, atât de mică încât ai putea să o ratezi pe hartă. Se numește Elafonisos și se află în Peloponez, una dintre cele mai valoroase zone ale Eladei. Totuși, cumva a rămas ascunsă de agitația turismului de masă din Grecia. Dar, poate de aceea, aici e locul în care am simțit că pot respira din nou. Azi te iau cu mine într-o călătorie calmă, fără grabă, fără planuri, doar cu lumină, liniște și valuri. Dacă ești gata, pornim acum. Simos e una dintre cele mai frumoase plaje ale insulei, dar și a întregii Grecii. Și totuși, nu e deloc aglomerată. E înzestrată cu peisaje largi, nisip alb și fin ca făina, iar apa, un amestec de turcoaz și albastru intens, ca o acoarelă. La Lefki, o altă plajă mică, vântul mi-a șoptit în urechi acele gânduri simple pe care doar marea le poate scoate la suprafață. Aici nu ai nevoie de mult, doar o pătură, soarele și timpul lăsat să curgă. Iar Catonisi este tot ce poți visa. Nisip fin, plajă largă și lungă, albastru infinit și liniște cât cuprinde. Coborând pe coasta insulei, ai senzația că intri direct în mare. Te contopești cu profunzimea ei, iar mintea îți e brusc invadată de calm, relaxare și te trezești zâmbind fără să-ți propui. Satul e ca o machetă din vederile de altă dată. Câteva taverne, o biserică micuță, bărcile trase la mal, căsuțe cochete și o atmosferă ce te invită la calm și relaxare. Nu sunt suveniruri stridente și nici muzică tare, dar se aud voci, se simte miros de pâine caldă pe la taverne și se vede privirea calmă a celor care trăiesc aici. Am mâncat cea mai bună bugața caldă, o salată grecească cu brânză locală și roșii dulci ca vara. Nu e nevoie de mai mult ca să fii recunoscător. Elafonisos nu e o insulă de bifat.
E un loc în care să stai, în care timpul se dilată și începi să-l simți. E locul în care și eu am simțit din nou cum e să nu fii grăbit, să nu faci nimic productiv și să fie în regulă. Asta te învață ritmul locului, dacă îl lași. Nu toți visează să fugă în Maldive. Unii dintre noi visează la un loc simplu, cu apă clară și povești nespuse. Pentru mine, Elafonisos a fost acest loc și sper că pentru câteva minute a fost și pentru tine. Dacă ai simțit și tu liniștea, lasă-mi un semn, iar dacă vrei să continui călătoria, ne vedem în următorul clip, cu același ton blând și lumină caldă. Toate cele bune și ne auzim curând!